rolul esențial al meditației Vipassana în parcursul budist. Ți-ai imaginat vreodată că, chiar și atunci când ești prins în tumultul zilnic, ai putea transforma mintea ta într-un lac liniștit, în care gândurile se mișcă asemeni frunzelor pe apă, fără să tulbure adâncimea? De multe ori, chiar și atunci când realizările și sarcinile se adună în jurul tău, simți o senzație fină că lipsește ceva esențial, ca și cum viața reală s-ar desfășura undeva în spatele unei ferestre aburite. Această chemare tăcută spre căutare face parte din natura umană. În mijlocul avalanșei de stimuli, informații și cerințe, tot mai mulți oameni se opresc pentru a reflecta unde se află sensul profund al vieții. Cum putem atinge o stare de liniște durabilă în mijlocul atâtor incertitudini? Chiar în astfel de momente, budismul, cu înțelepciunea sa ancestrală, devine o călăuză de încredere. Printre toate învățăturile sale, una se distinge prin forța sa tăcută, dar profund transformatoare: meditația Vipassana. Vipassana înseamnă a vedea clar, iar această invitație la sinceritate cu sine însuți este cheia unei vieți mai ușoare, mai limpezi și mai conectate atât cu propria persoană, cât și cu lumea. Nu este doar o tehnică pentru calmarea minții, ci un drum spre a privi realitatea fără filtrele fricii, ale grabei sau ale judecății. Nu este necesar să renunți la tot sau să cauți răspunsuri departe, în temple sau cărți vechi. Adevărata poartă către transformare se găsește aici, în prezent, în spațiul dintre două gânduri, în oprirea dintre două respirații. Vipassana te invită pur și simplu să observi ce se petrece în interiorul tău, cu ochii unui începător, asemenea cuiva care asistă pentru prima oară la răsăritul soarelui. Prin acordarea acestei experiențe, descoperi că neliniștea poate deveni înțelegere, anxietatea se transformă în prezență, iar fiecare provocare devine o treaptă către dezvoltarea interioară. Dacă ai simțit vreodată dorința de a găsi mai multă pace, echilibru sau sens, află că acest mesaj ți se adresează. Iar dacă simți că nu ești singur pe această cale, te invităm să ni te alături. Abonează-te, distribuie acest mesaj cu cei care caută o nouă perspectivă asupra vieții și devin o parte a unei comunități unde oamenii se susțin reciproc pe drumul clarității și liniștii. De câte ori ai căutat răspunsuri în afara ta? Și dacă adevărata schimbare ar fi mai aproape decât crezi, așteptând doar o clipă de liniște pentru a prinde contur, Vipassana este chiar această invitație simplă și profundă. Călătoria începe acum. Imaginează-ți că mergi pe o alee de pământ după ploaie, mirosul de pământ umed, ciripitul păsărilor în depărtare, o adiere răcoroasă care îți aduce prospețime. Astfel se simte Vipassana, o ocazie de a privi în tine, de a găsi o zonă liniștită în mijlocul râului agitat al vieții și de a descoperi că există un spațiu de pace la care oricine poate ajunge. Vipassana nu îți cere să înlături suferința sau să fugi de disconfort. Te îndeamnă să primești tot ce apare, gânduri, emoții, senzații, ca pe niște oaspeți, privindu-le cu curiozitate și respect, fără a judeca. Imaginează-ți o fereastră aburită care, pe măsură ce este ștearsă, dezvăluie detalii ascunse, sentimente vechi, dorințe uitate, temeri mărunte, bucurii neștiute. Fiecare sesiune este o șansă de a lustrui acest geam, până când îți vezi propriul reflex cu mai multă claritate și autenticitate. De câte ori ai încercat să ignori o emoție grea doar pentru a vedea că revine mai puternică? Vipassana îți oferă o altă abordare. Atunci când primești emoția fără să lupți sau să fugi, ceea ce părea amenințător devine o oportunitate de învățare și compasiune față de tine. Procesul nu este ușor sau rapid. De multe ori e nevoie de răbdare, ca atunci când observi o plantă crescând zi de zi. Încet, practica îți arată că totul trece, totul se schimbă, iar în mijlocul impermanenței descoperi o libertate neașteptată. Acum, încearcă acest exercițiu. Oprește-te pentru un moment, închide ochii și observă ce simți. Este anxietate, liniște, nerăbdare, bucurie, oboseală sau poate speranță? Nu încerca să schimbi nimic.
doar privește atent. Ce se întâmplă când lași pur și simplu senzațiile să fie? Poți nota ce ai observat sau împărtăși cu cineva descoperirea ta. Fiecare pauză mică seamănă o sămânță de autocunoaștere într-un pământ fertil. Pregătirea locului pentru meditație seamănă cu îngrijirea unei grădini înainte să plantezi o floare rară. Nu contează dacă ai o casă mare sau doar un colț micuț în camera ta. Esențială este intenția, să creezi un spațiu plin de primire, simplitate și retragere. Poate ai o pernă, un scaun confortabil, o lumină blândă, o plantă, o piatră sau un obiect drag. Important este ca mediul să transmită corpului și minții tale. Acum e momentul pentru grijă de sine. Dacă vrei, inventează un mic ritual, o cană de ceai fierbinte, sunetul unui clopoțel, câteva respirații profunde. Dezactivează notificările, închide ușile și ferestrele dacă se poate. Dacă apar sunete din exterior, acceptă-le ca parte a experienței. Nu e nevoie de perfecțiune, ci doar de prezență. Tot atât de importantă ca ambianța externă este și starea ta interioară. Vipassana te învață să renunți la graba de a obține rezultate, la comparațiile cu ceilalți și la autocritica exagerată. Relaxează-ți umerii, destinde mâinile, simte greutatea corpului pe scaun sau pernă. Dă-ți voie să ajungi, să respiri și doar să fii prezent. Ține minte, nu există o cale corectă sau greșită, ci propriul tău ritm care se descoperă în timp. Poate vei prefera să meditezi dimineața sau seara în funcție de ce îți aduce liniște. Experimentează momente, locuri, posturi diferite. Vezi ce funcționează pentru tine acum. Fii flexibil, începe din nou ori de câte ori e nevoie. Cel mai important este ca grija pentru spațiul tău să reflecte decizia interioară de a-ți pune pe primul loc sănătatea mentală și creșterea personală. Dacă apar neliniștea, plictiseala, somnolența sau nerăbdarea, doar observă-le. Dă-ți voie să le simți fără să te judeci. Această blândețe față de propriile limite este primul pas spre o grijă mai profundă și de lungă durată. Practica observației conștiente se aseamănă cu arta unui sculptor care șlefuiește piatra brută până iese la iveală opera din interior. Ceea ce diferențiază Vipassana de alte forme de meditație este tocmai invitația de a observa tot ce apare, fără să controlezi, să reprimi sau să modifici. Când te așezi să meditezi, începe prin a observa respirația, mișcarea naturală a aerului ce intră și iese din corp. Treptat vor apărea gânduri, amintiri, planuri, griji, distrageri. Nu trebuie să lupți cu ele, ci doar să observi. Acesta este un gând despre muncă. Acum a apărut o amintire din copilărie. Acum o grijă despre viitor. Fiecare gând e ca un val pe ocean. Apare, crește, dispare. Dacă simți o senzație fizică, mâncărime, disconfort, impulsul de a te mișca, încearcă să nu reacționezi imediat. Observă. Unde este această senzație? Se intensifică, slăbește, se deplasează? Vezi ce se întâmplă dacă doar rămâi prezent, fără grabă. Uneori, mintea poate părea o cameră plină de zgomot și voci. Alteori, se simte ca o bibliotecă liniștită. Nu există o practică perfectă, ci doar una sinceră. În timp, mintea va învăța să se liniștească. Situațiile cotidiene care înainte aduceau anxietate sau iritare acum pot fi privite cu mai mult spațiu interior. Apare treptat o nouă abilitate de a răspunde, nu doar de a reacționa din impuls. Atunci când simți furie, tristețe, frică sau bucurie, recunoaște-le. Simte gustul, textura și energia fiecărei emoții. Vipassana arată că orice, absolut orice, poate fi acceptat. Precum un grădinar care acceptă și florile și frunzele uscate, înveți că nu este nevoie să te identifici cu fiecare experiență sau să respingi ceva ce simți. În timp, vei avea încredere că poți traversa orice furtună interioară fără să-ți pierzi legătura cu esența ta. Iar dacă furtuna e prea puternică, amintește-ți, e nevoie doar de o respirație conștientă pentru a o lua de la capăt.
Astfel, pas cu pas, liniștea își găsește locul în inimă. Aduce vipassana în viața de zi cu zi este adevărata provocare și cel mai mare dar. Scopul nu este să trăiești doar momente de pace în tăcere, ci să transformi fiecare clipă într-o ocazie de prezență și grijă. Poți practica atenția conștientă în orice situație, ascultând cu adevărat o persoană, bucurându-te de o masă, mergând spre serviciu sau stând la coadă. Fiecare gest simplu se poate transforma într-un exercițiu de prezență. Atunci când simți iritare, nerăbdare sau îngrijorare, oprește-te pentru o clipă. Întreabă-te: ce simt acum? Observă fără să judeci. Respiră. Simte-ți corpul și alege să acționezi conștient, nu din impuls. Cu timpul vei observa că relațiile devin mai armonioase, deciziile mai conștiente, iar rutina zilnică mai puțin automată. Poți încerca să transformi activitățile obișnuite în mici meditații. Când te speli pe mâini, simte apa pe piele. Când mănânci, acordă atenție gustului și texturii. Când mergi, fii atent la mișcarea picioarelor, la postură și la respirație. Folosește mementouri vizuale, un bilețel, un obiect mic, ca să îți amintești să fii prezent. Viața va continua să aducă provocări, însă modul în care le întâmpini se va schimba profund. Situațiile care înainte provocau anxietate sau frustrare devin ocazii de a exersa compasiunea, răbdarea și discernământul. Chiar și în zilele mai grele, rămâne siguranța că poți reveni oricând la prezență, doar printr-o simplă alegere. Acum, după această călătorie parcursă împreună, te invit să te lași să înflorești prin vipassana. Viața seamănă cu o grădină aflată mereu în schimbare, iar fiecare respirație conștientă seamănă o sămânță de liniște, autocunoaștere și bucurie. Vipassana nu este rezervată unui cerc restrâns, ci este pentru toți cei care doresc să trăiască mai autentic, mai blând și mai liber. Nu trebuie să fii perfect sau să ai toate răspunsurile. Ai nevoie doar să faci următorul pas cu sinceritate și curaj. Dacă acest mesaj ți-a ajuns la inimă, împărtășește în comentarii ce te-a inspirat cel mai mult, ce provocări întâmpini sau ce mici reușite vrei să celebrezi. Abonează-te la canal pentru mai multă inspirație, practici și reflexii despre spiritualitate, budism și dezvoltare personală. Recomandă acest video celor care pot beneficia de acest mesaj. Ține minte, înțelepciunea budistă și practica meditației vipassana sunt daruri pe care ți le poți oferi zilnic. Chiar și când norii acoperă cerul, lumina autocunoașterii continuă să strălucească în tine. Împreună, putem crea un val de liniște, speranță și evoluție pentru lume. Drumul acesta e alcătuit din pași simpli, decizii zilnice și o atenție sinceră pentru prezent. Mergi cu ușurință mai departe. Permite-ți să reîncepi oricând ai nevoie. Fie ca fiecare zi nouă să-ți aducă mai multă claritate, prezență și armonie. Meditația vipassana ți este la dispoziție ca o îmbrățișare tăcută și plină de transformare, care te conduce spre adevărul tău interior. De multe ori căutăm validare, fericire sau aprobare în afara noastră, dar vipassana ne arată că adevărata împlinire izvorăște dintr-o întâlnire sinceră cu noi înșine. Atunci când îți dai voie să stai în liniște, fără măști sau așteptări, deschizi spațiul necesar pentru a auzi vocea ta interioară, adesea acoperită de zgomotul lumii din jur. Această ascultare este începutul libertății, pentru că te ajută să recunoști ce nevoi, vise și limite ai și să construiești o relație sinceră și compasivă cu povestea ta. E fascinant să vezi cum, pe măsură ce vipassana se integrează în viața de zi cu zi, apare un nou fel de atenție. Situațiile mici capătă semnificații noi. O simplă conversație poate fi vindecătoare, o privire poate construi o punte spre înțelegere, iar tăcerea dintre cuvinte scoate la iveală nuanțe nebănuite. Vipassana funcționează ca o lupă pentru viață, ajutându-te să găsești frumusețea și învățăturile chiar și în cele mai simple sau dificile momente. În timp, această privire atentă schimbă nu doar relația cu tine însuți, ci și cu cei din jur. Se naște un interes mai autentic pentru binele colectiv. Compasiunea, atât de importantă în budism, nu mai e doar o idee, ci devine o experiență trăită. Când înțelegi propria durere și bucurie,
Te deschizi mai mult față de experiențele altora, iar relațiile devin mai profunde și mai armonioase. Beneficiile meditației Vipassana se răsfrâng și asupra sănătății fizice și emoționale. Multe studii demonstrează că observația conștientă reduce stresul, îmbunătățește somnul, întărește sistemul imunitar și chiar sprijină vindecarea în afecțiuni cronice. Pe plan emoțional, este frecvent să simți mai puțină anxietate, mai multă stabilitate în fața problemelor și o stare de bine care rămâne constantă, indiferent de ceea ce se întâmplă în jur. Merită să-ți amintești că practica are atât suișuri cât și coborâșuri. Vor fi zile când să stai în liniște pare foarte ușor, aproape natural. În alte momente, mintea va fi agitată, corpul neliniștit, iar emoțiile mai intense ca de obicei. În astfel de momente, bunătatea față de tine însuți este esențială. Recunoaște-ți limitele fără să fii prea aspru și apreciază fiecare efort ca pe un pas real pe drumul transformării interioare. Pe măsură ce te adâncești în meditația Vipassana, devine tot mai clar că autocunoașterea nu este o destinație finală, ci un proces care evoluează constant. Fiecare rundă de practică scoate la iveală noi straturi ale ființei, ca atunci când decojești o ceapă și descoperi surprize sub fiecare foiță. În timp, apare o umilință liniștită, conștientizarea că mereu este ceva nou de învățat, de integrat sau de reînceput. Pentru mulți, Vipassana trezește și o profundă recunoștință față de viață. Recunoștința pentru existență, pentru întâlniri și despărțiri, pentru lecțiile extrase din bucurii și din durere. Această recunoștință se reflectă în alegeri mai conștiente, în gesturi aliniate cu valorile tale și într-o disponibilitate reînnoită de a-i ajuta pe cei din jur. Privind spre tradiția budistă, observi că marii maestri și practicanți au pus mereu accent pe valoarea experienței directe. Cuvintele pot inspira, dar schimbarea reală vine din practică și din contactul sincer cu propria tăcere. Vipassana nu cere o credință oarbă sau convingeri rigide, ci deschidere, curiozitate și curajul de a privi în interior, acceptând tot ce găsești acolo. Chiar și cu provocările lumii moderne, prea multă informație, viteză, relații superficiale, Vipassana rămâne actuală și valoroasă. Practica te învață importanța pauzei, a întoarcerii către tine, a grijii de sine și a revenirii la ceea ce este cu adevărat esențial. Cel mai mult însă arată că fericirea autentică nu depinde de ce dobândești în exterior, ci de felul în care trăiești și întâmpini fiecare experiență. La final, nu uita, meditația Vipassana este un instrument accesibil oricui. Nu contează vârsta, ocupația, originea sau credințele tale. Poți începe sau reîncepe oricând simți nevoia. Fiecare clipă de atenție, fiecare respirație conștientă, fiecare privire sinceră spre interior reprezintă un pas spre o viață mai bogată, autentică și armonioasă. Pentru cei care aleg această cale, e important să-și amintească: drumul nu e niciodată parcurs singur. Chiar și atunci când pare că meditezi în singurătate, faci parte dintr-un șir lung de căutători, maestri și practicanți care de-a lungul secolelor au trecut prin aceleași întrebări, bucurii, provocări și descoperiri. Există un fel de comunitate invizibilă între toți cei care stau, respiră și observă, transformându-se din interior. Pe măsură ce practica se adâncește, se intensifică și sensibilitatea pentru interconexiunile dintre toate lucrurile. Suferința altora nu mai trece neobservată, iar bucuria celorlalți este trăită ca și cum ar fi a ta. Parcă Vipassana dizolvă granițele ego-ului și ne arată că, în esență, toți avem aceleași nevoi de pace, înțelegere și iubire. În momentele de criză sau pierdere, Vipassana poate fi un sprijin solid. În loc să respingi durerea, înveți să o primești, observând cum apare în corp, în gânduri și în emoții. De multe ori, tocmai prin acest contact sincer cu propria vulnerabilitate, apar cele mai profunde revelații și o nouă forță pentru a merge mai departe.
Asemeni bambusului ce se apleacă în vânt fără să se rupă, practicantul învață să fie flexibil și încrezător în propria reziliență. Există și o latură poetică a traiului în deplină atenție. Descoperi frumusețea detaliilor zilnice, căldura soarelui pe piele, mirosul cafelei de dimineață, muzica orașului sau a naturii. În loc să alergi prin viață, Vipassana te învață să guști fiecare moment ca și cum ar fi unic, fiindcă așa este. Liniștea devine izvor de creativitate. Apar idei noi, soluții la vechi probleme și o claritate rar întâlnită. E ca și cum mintea, eliberată de excesul de stimuli, face loc inspirației autentice. Nu e neobișnuit ca artiști, scriitori sau gânditori celebri să găsească în meditație solul fertil pentru cele mai bune creații ale lor. Dezvoltarea răbdării este încă un beneficiu prețios al Vipassana. Învățăm să așteptăm fără anxietate ciclurile naturale ale vieții. Acceptăm că totul are un timp, un ritm și propria înflorire. Această acceptare aduce pace și modestie, eliminând iluzia că putem controla tot ce se întâmplă în jurul nostru. Unul dintre cele mai mari daruri ale acestei căi este descoperirea faptului că autocunoașterea nu duce la izolare, ci la conexiune. Când ajungi să te cunoști cu adevărat, devii mai deschis față de ceilalți. Privirea devine mai blândă, cuvintele mai pline de înțelegere, gesturile mai calde. Practica pare să acordeze inima, pentru ca împreună să creăm o armonie colectivă. După fiecare sesiune de meditație, fie ea scurtă sau lungă, lumea nu mai arată la fel. Culorile devin mai vii, dificultățile par mai mici, iar sentimentul de prezență este mult mai autentic. Să trăiești Vipassana dincolo de timpul dedicat practicii e arta de a fi mereu treaz, știind că fiecare clipă aduce o nouă șansă de a începe din nou. Dacă vreodată apar îndoieli despre valoarea meditației, amintește-ți: orice drum al autocunoașterii cere curaj și perseverență. Roadele pot întârzia, dar fiecare sămânță plantată dezvoltă rădăcini profunde, pregătind terenul pentru schimbarea autentică. În cele din urmă, reflectează la privilegiul de a-ți putea oferi câteva minute pe zi pentru a-ți îngriji mintea, corpul și inima. Într-o lume grăbită, acest gest simplu este deja o mică revoluție. Vipassana, cu simplitatea și profunzimea ei, devine o unealtă valoroasă pentru a traversa viața cu mai multă claritate, lejeritate și compasiune. Să te inspire această călătorie, descrisă de-a lungul acestor multe paragrafe, să începi, să reiei sau să aprofundezi practica Vipassana. Invitația rămâne mereu deschisă. Așează-te, închide ochii, respiră și observă. În liniște vei descoperi răspunsurile la întrebările cele mai profunde și pacea pe care o cauți. Și nu uita niciodată, fiecare pas conștient, oricât de mic ar fi, este un dar pentru tine și pentru lume. Să-ți lumineze înțelepciunea budistă fiecare zi, iar Vipassana să fie farul care îți ghidează, încălzește și transformă viața, acum și mereu.